Pentru că s-a început cuvântul lui Dumnezeu, scump popor al lui Dumnezeu, frați și surori, vrem să continuăm tot cu aceste minuni, tot cu aceste vindecări, că Cel ce este prezent vizibil în mijlocul nostru este Domnul oștirilor. Și dacă El a înviat morții, dacă El a curățat leproșii, dacă El a dat vedere orbilor, vreau să vă spun că și în secolul 21 același este, cu aceleași semne, cu aceleași minuni, cu aceleași lucrări le face. Și acum, pentru că ne apropiem de asfințitul soarelui, doar două versete voi citi tot din aceea. Evanghelia lui Marcu, pe care a citit și fratele păstor, versetul 32 din capitolul 1, care spune în felul următor. Seara, după asfințitul soarelui, au adus la el pe toți bolnavi și îndrăciți. Și toată cetatea era adunată la ușă, el a vindecat pe mulți care pătimeau de felurite boli, de asemenea a scos și mulți draci. Ocupăm locurile și doresc ca bunul Dumnezeu să ne binecuvinteze, să avem urechi și să ascultăm ce zice Bisericii Duhul. Toți avem urechi. Intră pe o ureche, iasă pe cealaltă cuvântul lui Dumnezeu și nu pătrunde nimica. Și un cuvânt în Apocalipsa se repetă de 7 ori, cine are urechi să asculte ce zice Bisericii Duhul. Și când ascultăm, știți ce înseamnă? Auzim cu ambele urechi și împlinim cuvântul lui Dumnezeu care este viu și lucrător. De aceea, scump popor al lui Dumnezeu, frați sfinți care aveți parte și avem parte de chemarea cerească, să ne ațintim privirile la apostolul și marele preot al mărturisirii noastre, adică la Hristos. Aleluia. Știți ce înseamnă când îți ațintești privirile spre un obiect? Înseamnă că te uiți cu luarea minte sau ești țintă la obiectul acela să nu greșești, să nu încurci ceva și să vezi toate lucrurile de slușit. De aceea și cuvântul lui Dumnezeu ne spune să dăm la o parte orice pedică și păcatul care ne înfășoară așa de lesne și să alergăm cu stăruință în alergarea care ne stă înainte, să ne uităm țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Hristos, care pentru bucuria care era pusă înainte, El, Fiul al lui Dumnezeu, a suferit crucea, a disprețuit rușinea, șade la dreapta scaunului de domnia lui Dumnezeu, așa l-a văzut și martirul Ștefan când a fost împroșcat cu pietre, dar mie mi se arată o lumină strălucitoare în mijlocul nostru. Și în lumina aceasta este prezența Fiului Dumnezeu care este Iisus Hristos. Și Domnul a spus, dacă vă veți uita ca și orbul acela, cu privirile încurcate și cu gândurile tulburi, nu veți vedea. Hristos va sta cu noi de vorbă, ca și cu cei doi care plecau pe drumul spre Emaus, nu l-au văzut, nu l-au cunoscut, s-au mirat de străinul acela. Și când Domnul a început să le vestească Evanghelia și când s-a descoperit la frângerea pâine, ei au început să plângă și spuneam, nu ne tângea inima de dor. Când ne deschidea Scripturile și când ne spunea toate lucrurile acestea, dar a fost prea târziu pentru ei. Să nu fie prea târziu și pentru noi, să nu ratezi seara aceasta în care Domnul poate să se atingă de trupul tău, poate să-ți vindece toate bolile tale. Dragii mei, așa simt o împotrivire a unor duhuri necurate, pentru că Domnul vrea să-și proslăvească numele și vrea să lucreze cu semne și cu minuni, ca tu care ești bolnav și neputincios și medici, sau tratamentul, sau starea lucrurilor prin care ai vrut să scapi de boală și de neputință, n-au putut face nimic ca oamenii, ca la acea femeie cu scurgere de sânge, dar în seara aceasta și în locul acesta este Fiul lui Dumnezeu.
Nu-L vedem cu ochii, dar El este prezent și vrea ca toți cei care sunt prezenți să-L binecuvântăm din toată inima. Și noi, dacă Îl binecuvântăm din toată inima, avem mari beneficii și mari lucrări prin care Dumnezeu vrea să-și proslăvească numele, lăudat să fie Domnul. Știți ce spune Psalmul 103? Binecuvintează suflete pe Domnul și tot ceea ce este în mine să binecuvinteze numele Lui cel Sfânt. Nu vreți să renunțați la gândurile care zboară ca și păsările cerului. Nu vreți și nu vrem cu toți în seara aceasta și în clipele acestea să folosim momentul ca să poruncim atacurilor satane cu voce în șoaptă și să spun: pleacă Satan de la mine, pentru că mintea mea nu este un coș de mizerie, un coș de gunoaie prin care să-mi aduci mulțimi de gânduri și să împiedici planul lui Hristos ca să se atingă de trupul meu. Depinde de noi, de fiecare, dragii mei. Și dacă facem loc în coapsele minții noastre pe Hristos, Hristos care este invizibil și este prezent aici, din creștetul capului va cerceta mădularele noastre până în tălpile picioarelor și când vom pleca din locul acesta vom striga: Aleluia, lăudat să fie Domnul, că Domnul este Cel ce lucrează. Nu vindecă nici frații, nu vindecă nici prorocii, nu vindecă nici slujitorii, nici păstorii, nu vindecă nimeni altul decât singurul Iisus Hristos. Este cuvântul lui Dumnezeu care tot ne vorbește. În Evanghelia după Marcu, în capitolul 6, cu versetul 12, spune destul de clar: ucenicii propovăduiau Evanghelia, mergeau și ungeau cu un de lemn pe bolnavi și îi vindecau, scoteau mulți draci și dracii plecau, pentru că nu pot să existe sau să rămână acolo unde este puterea de credință, acolo unde bolnavul acceptă să fie tămăduit, acolo duhurile vrăjmașe nu își mai pot face locuința, pentru că și cuvântul lui Dumnezeu, fiind viu și lucrător, lucrează și eliberează. Dar trebuie să ne încredem în Dumnezeu. Și apoi cuvântul lui Dumnezeu ne spune: și tot ceea ce este în mine să binecuvinteze numele Lui cel Sfânt. De ce? Pentru ce? Pentru că Dumnezeu, care este prezent prin Fiul Său Iisus Hristos și este prezent în mijlocul nostru, ne iartă toate fără de legile noastre, ne vindecă toate bolile noastre, ne izbăvește viața din groapă, ne încununează cu bunătate și îndurare, ne satură de bunătăți bătrânețea, ne face să întinerim iarăși ca vulturi. Și cine face dreptate și judecată? Noi? Înțelepciunea ta? Cunoștința ta? Finanțele tale? Banii tăi, că ești și te descurci? Nu, nimic nu putem face fără Dumnezeu. Domnul se implică în a rezolva toate cauzele noastre. Și Domnul mi-a vorbit și le-a spus: spune poporului: cine pune jertfa curată pe altar în seara aceasta, Domnul lasă un semn în dreptul lui. Nu vorbește omul, ci vorbește mărturia lui Iisus Hristos. Și s-ar putea să ratăm ocazia aceasta ca și bolnavul acela de 38 de ani în fiecare zi, în fiecare săptămână, în fiecare lună, zi și noapte, 38 de ani, a stat acolo la scăldătoare, neavând pe nimeni să-l introducă în apă. Când vrea să se arunce el, altul ieșea și intra în tulburarea apei. Dar trece Hristos, Fiul Dumnezeului cel atotputernic. Nu-l cunoaște bolnavul, dar se oprește în dreptul lui. Și în seara aceasta și în momentele acestea mi se arată o lumină strălucitoare care este oprită în dreptul fiecăruia dintre noi. Și te întreabă: ce vrei să-ți fac? Știți ce a spus orbul Bartimeu? Avea nevoie de bani mulți.
avea nevoie că era cerșitor și banul îl măcina zi și noapte, numai bani. Ei, când se întâlnește cu Hristos, a lepădat haina de cerșitor, Domnul întreabă: ce vrei să-ți fac? Să-mi capăt vederea. Și atunci Fiul lui Dumnezeu, care era Fiul lui Dumnezeu, a zis: capătă-ți vederea, Bartimeu. Și Bartimeu și-a căpătat vederea. Știți ce făceau mulțimea? Mulți îl certau și îi spuneau: taci din gură! Taci din gură! Bartimeu striga și mai tare: Fiul lui David, ai milă de mine! Și strigătele lui Bartimeu a biruit cei ce-l certau, cei ce-l blocau, cei ce-l opreau. Să nu mai strige, au rămas rușinos în fața unui orb care cerșea, care striga către Dumnezeu. Ce vrea Dumnezeu în seara aceasta, tu care ești bolnav? Noi care suntem neputincioși și avem atâtea neputințe în trupul nostru, vrea ca să strigăm către Dumnezeu. Nu că Dumnezeu este surd, nu este mut, nu este orb, nu este ca Baal, ca să strigăm de dimineața până seara. El vrea ca să punem o jertfă curată pe altar, să nu ne îndoim, să o stropim cu lacrimile ochilor noștri și finalul rugăciune pe care o cerem de la Dumnezeu, vrea ca să-i mulțumim pentru lucru care îl ceri și pentru lucru care nu l-ai primit, și în momentul când punem jertfa cu mulțumire, toate lucrurile sunt cu putință celor ce cred. Și doresc ca Dumnezeu să ne binecuvinteze. Era molog, paralizat total, neputincios la pat, copiii plângeau. Biserica satului era pusă în mișcare din neputința mea. Doctorii m-au trimis acasă, mă trimiteau la niște institute, ca și altă dată de prin orașul București, acolo, în capitală, și am cerut o învoire să-mi dea să vin să stau câteva zile acasă și dacă mă simt tot așa sau mai rău, atunci voi pleca. Și paralizat, olog neputincios pe patul de boală, a venit Hristos, medicul suprem. Nu l-am văzut prima dată, dar am auzit vocea lui. Și mi-a pus o întrebare. Zice: dacă ai cerșit atâta vreme, de când ești neputincios și paralizat, ai primit ceva? Și am zis: nu, Doamne, starea se înrăutățește de pe zi pe zi, simt că sunt pe malul gropii și trebuie să ocup locul acolo la 2 metri în pământ. Și Domnul a spus: nu vei ocupa locul acela, dar schimbă felul de cerere, de mijlocire și de cerșeală. Cum? Când mă rog să cerșesc? Da, când ne rugăm putem cerși. Doamne, dă, Doamne, dă, Doamne, fă, Doamne, nu mă lăsa, Doamne, binecuvintează. Și am zis: și atunci ce trebuie să fac? Cum trebuie să mă rog? Domnul a spus așa: nu mai cerși și mulțumește, că și prin mulțumire poți să ceri ajutorul și vindecarea. Dar cu tine vreau să-mi proslăvesc numele, ca ceea ce fac cu tine să spui tuturora pe toată planeta, în toate țările și pe unde vei ajunge, să nu mai cerșească atâta decât să ceară prin mulțumire. Mi-am chemat copilașii care erau încă micuți și nu prea mă înțelegeau, paralizat, neputincios, soția mă înturna pe o parte pe alta, se scula de câteva ori pe noapte să vadă dacă nu mi-am dat suflarea de viață. Și când am închemat-o în cameră și spun: iubire, Domnul mi-a spus să nu mai cerșim. Domnul a spus să-i mulțumim pentru că sunt bolnav, sunt paralizat, nu pot circula, nu pot merge, nu pot câștiga pâinea. Toți stau și plâng la capul patului meu și fă și tu lucrul acesta. Copiii m-au înțeles, curgeau lacrimile din ochișorii lor și auzeam cum plângeau, suspinau și spuneau: Doamne, mulțumim că tăticul nostru este bolnav.
mulțumim pentru că nu ne poate aduce pâinea în fiecare zi. Și El ne-a spus ca să-ți mulțumim și îți mulțumim frumos. Când am pus pe soție să mulțumească, a zis, omule, inima mea este frântă. De 10 sute de ori am deschis ușa casei, camere tale și știam că ești pe lumea cealaltă. Cum pot să mulțumesc? Așa cum îți dă Dumnezeu, mulțumește. Și a zis, pot să o fac cu o inimă plină de durere, pot să spun ca să mă auzi tu. Și am zis, spune ca să te aud și eu, dar nu te aud numai eu, ci te aude Domnul. Trebuia o groază de bani să suport 2 operații, intervenții chirurgicale și nu era nicio posibilitate nici financiară, nici sub o formă nu era. Și la un moment dat, când am auzit și glasul soției cu o inimă frântă spunând, Doamne, îți mulțumesc că soțul meu este bolnav și știu că se coboară în groapă, dacă tu ceri așa, îți mulțumesc. Și în momentul următor au plecat toți la culcare, la ora 12 noaptea pe ceas, se deschide ușa camerei, apare o persoană, un medic, cu o înfățișare atât de frumoasă în chip omenesc, ca și când Domnul Iisus Hristos era cu ucenicii săi, așa mi s-a arătat în acea prezență, a venit în camera mea, m-a privit lung în ochii mei, n-am văzut o privire atât de blândă ca celui bărbat. Și-a dat din cap doar atât, că mi-a aprobat mulțumirea mea. Nu poartă bisturiuri, nu poartă halate, nu poartă seringi, dar mi-a arătat ca să pot vedea ce era în cele 2 plăci care trebuia să fie operate, ce a curățat, ce a scos puroaie, ce a scos din trupul meu și cu dosul palmei a întins și nu m-a cusut, am simțit cum bisturiul taie și despică, scoate, stricăciunea din stomac, scoate, puroaiele și gunoaiele din plămâni, mi-arată 2 seringi cât o sticlă din sfert de litru cu un ac așa de mare băgate printre coaste, îmi spune, uite ce ai avut și uite ce ai avut. N-am mai simțit pic de durere, plămânii au început să respire normal, frumos și la un moment dat face 3 pași înapoi și dă să dispară din cameră, dar nu lua privirea din ținta ochilor mei. Și am spus doar atâta, nu pot să vorbesc, a venit medicul suprem în seara aceasta. Mă doare rău capul și mă amețește și nu pot să mă ridic de pe pat. Cu toate că eram vindecat, dar durerea de cap încă nu-mi dispăruse și am început a plânge, spune, cum de nu pot să vorbesc și să cer ceva și pentru durerea de cap. Și Hristos, care spunea, fratele slujitor, care numai gândul, dacă ți-l îndrept spre El știe ce gândești, și vine 3 pași înapoi în fața mea, o privire frumoasă, un zâmbet pe fața lui, un păr atât de frumos, o înfățișare atât de plăcută, întinde dosul palmei și își șterge transpirația de pe frunte și când își îndepărtează mâna, văd cicatricea, semnul cuilor. A dispărut dintr-o dată, dar atunci am strigat, Iisus, Fiul lui Dumnezeu, m-a vindecat. Și am început să cânt în alte limbi și am început să vorbesc în alte limbi. S-au trezit familia, copiii, soția, s-au uitat țită, nu le venea să creadă, plângeau și ei. M-am culcat, am dormit până la dimineața așa de bine, ce nu puteam să simt un miros de ceapă prăjită sau altceva. Când veneam, vomitam și nimic, nu mai aveam 2 săptămâni care n-am mâncat nimica, dar în continuu numai mirosul acela îmi întorcea stomacul peste cap și nu puteam. Și în dimineața aceea când m-am trezit, zic, iubire, ia prăjește tu 2 cepi acolo și fă-le
așa să iasă aburea aceea din ele. Și m-am dus cu nasul acolo, inhalam mirosul și abia așteptam să mănânc ceapa aia prăjită care nu suporta mirosul. Omule, Dumnezeu te-a vindecat, dar ți-o dat și înțelepciune, spunea. Ei, înțelepciunea aceasta care mi-a dat-o Dumnezeu, vreau să o fac ca să dispară din mintea ta orice îndoială și să vezi când vindecă Hristos, poți să mănânci orice și nu mai ai nicio problemă. Și din anul 1992, sfârșitul anului, până în ziua de astăzi, stomacul meu este perfect sănătos, plămânii sunt perfect sănătoși și poți să-L slăvești pe Dumnezeu. Vreți de acum înainte să cerem vindecarea prin mulțumire? Amin. Și cum o putem cere? Doamne, îți mulțumesc că mă vindeci. Doamne, îți mulțumesc că mă eliberezi. Doamne, îți mulțumesc că mă curățești. Doamne, îți mulțumesc că îmi dai biruință. Doamne, îți mulțumesc că în seara aceasta văd slava ta. Doamne, îți mulțumesc că mâine te voi slăvi la locul de muncă. Când voi veni în adunare, voi fi prezent și voi spune slava ta, ca să înțeleagă tot poporul că tu te-ai îndurat de mine și mi-ai dat biruință. Asta este un cuvânt pe care Dumnezeu vrea să-l audă ieșind din gurile noastre. De ce? Pentru că în momentul când mulțumim lui Dumnezeu prin cerere, atunci credința se mărește. Și în momentul când credința ajunge valoarea bobului de muștar, ați cântărit vreodată bobul de muștar? L-ați cântărit? Știți cât valorează, vă spun eu. Pe cea mai electronică balanță farmaceutică valorează 0,00 infinit. Absolut și nimic. Nu cântărește bobul de muștar. Ei, nimicul acela, Dumnezeu în seara aceasta vrea să-l vadă în ființele noastre. Ca să mutăm și munții, ca să poruncim duhurilor necurate să părăsească mintea, ca să ne împotrivim atacurilor vrăjmașe și ca să putem pune o jertfă curată pe altar și în urmă să putem striga și să spunem: Doamne, în seara aceasta te-ai atins de trupul meu și te proslăvesc. Nu că nu avem credință. Avem credință, dragii mei, că de asta crede și de asta vă rugați și ne rugăm și de asta și-a proslăvit Dumnezeu numele de atâtea ori, dar fiindcă ne îndoim atunci când trebuie să-i mulțumim pentru că suntem vindecați în ciuda bolii și a neputinței, acolo trebuie să spui că ești vindecat și vindecată. Așa am făcut-o. Și diavolul altădată a spus: băi, minciunosule, am numărat 70 de minciuni în timpul unei rugăciuni care ai făcut-o. Și am zis: pleacă Satan de la mine, n-am spus nicio minciună. Doamne, îți mulțumesc că sunt vindecat, sunt vindecat, sunt vindecat. Spondiloza m-a închilozat, spondiliartrita și-a blocat toate încheiturile coapselor, nu puteam să mă mișc de pe pat și eu mulțumeam Domnului că sunt vindecat. Și vine diavolul înapoi și îmi vorbește: ai peste 120 de minciuni și tu ești bolnav, ești neputincios și nu te poți mișca să te dai jos. Pleacă Satan de la mine că sunt vindecat. De ce? Omul vindecat nu mai are durere. Și am spus: asta este o simptomă ta, că îmi dai niște dureri mai crude, mai îngrojitoare și mai cumplite ca cele pe care le-am avut până acum. Dar Dumnezeu și cuvântul îmi spune, așa vorbeam cu voce tare, diavolului care îl simțeam că era prezent în cameră. Cuvântul Domnului spune: când cer un lucru de la Dumnezeu, trebuie să cred că l-am primit și deja îl stăpânesc și deja sunt vindecat. Și îți poruncesc, căpetene duc necurat, care caut să mă împedici și să mă faci să fiu neputincios toată viața, îți poruncesc: pleacă din casa mea, că eu sunt vindecat în numele lui Hristos. Amin. Ochii mei, trupul meu, martor, gura mea ce vorbește, vă spun lucrurile adevărate care mi s-au întâmplat. În secunda următoare, când am poruncit, diavolul a plecat, m-am ridicat și sunt vindecat și în numele lui Iisus Hristos pot să mărturisesc tuturora că este Dumnezeu care lucrează cu semne și cu minuni.
Domnul să ne mărească credința. Domnul să ne binecuvinteze. Știți că Domnul este prezent aici? Știți că El stă în dreptul ființelor voastre? Viteazule neputincios care ai folosit atâta tratament de mult și care nu mai ai nicio șansă? Nu mai vrei și tu ca femeia aceea cu scurgere de sânge? Și să spui, Doamne, nu mai am încotro, vreau ca ființa ta să se atingă de trupul meu și eu să mă ating de trupul tău și să zici un cuvânt ca și lui Bartimeu, ca și ologului de la scăldătoare și gura mea te va proslăvi în toată cetatea, în toată Anglia și Petrutideni, voi dovedi slava și puterea ta. Ei, așa vrea Dumnezeu credința să crească și să punem în valoare cuvântul lăudat să fie Domnul. Deci Domnul este prezent aici. Și știți ce se întâmplă? Pentru că El este prezent aici, puterea de vindecare este cu El. Și cine nu se îndoiește și pune jertfa pe altar și mulțumește, deja este vindecat. Că El a purtat în trupul Său neputința noastră, bolile noastre și prin ranele Lui noi suntem tămăduiți. Lăudat să fie Domnul! Și trebuie să folosim nivelul de credință, trebuie să folosim toate metodele prin care să poruncim duhurilor necurate să părăsească mintea care vine cu îndoială și apoi putem să mulțumim și la urmă de ce nu poți să-și spui aleluia, slăvit să fie Domnul că Domnul m-a vindecat. Eram în Germania, era un neputincios care mergea încârnit așa aproape 2 metri avea. Și a început să plângă în fața întregului popor și a spus, am 5 copilași, 3 inele trebuiesc înlocuite, 40 și ceva de mii de euro îmi trebuie ca să-mi facă operația, să-mi pună plasticuri acolo și nu-i nicio posibilitate și dacă mai rămân și luna aceasta fără servici, rămân muritor de foame și copiii nu au ce să mănânce. Nu cerșesc bani de la voi, nu trebuie banii voștri că sunt tânăr și ați putea să muncesc. Vreau ca Dumnezeu să se atingă de mine. Și se ridică un frate, un vas de lucru și spune, ieși la mărturisire. Pentru că înainte de a-ți vindeca boala și de a intra cu trupul tău la operație să-ți înlocuiască inelele, Domnul întâi vrea să-ți ierte păcatele la mărturisire. Și așa și făcut. Când și-a mărturisit păcatele și când a venit de la locul din care și-a mărturisit, sunt martor și am văzut cu ochii ceea ce vă spun. În pas de defilare a început să bată pasul de defilare prin adunare și a spus, de acolo, de la mărturisire, am simțit un fir ca un curent electric care a trecut prin trupul meu și nu mai simt nicio boală, uitați-vă! Și l-a vindecat și vindecat este și în ziua de astăzi. Lăudați să fie Domnul! Sunt atâtea metode prin care Domnul vindecă. Fapte 14, Pavel predica Evanghelia acolo într-o biserică, vede un olog neputincios de picioare care nu umblase niciodată, Pavel se uită țintă la bolnavul respectiv, bolnavul se uită cu luarea minte la Pavel, Pavel vede că are credință să fie vindecat și îi poruncește, ridică-te drept în picioare. Și olog neputincios de picioare se ridică și slăvește și laudă pe Dumnezeu. Nu s-a întâmplat atunci în Palestina numai cazurile astea. Eram în localitatea Muncel, din aproape de Dej acolo, la o seară de rugăciune, de vindecare ca seara aceasta, un bărbat aproape de 150 de kilograme, cu 2 cârji l-au adus în adunare și nora și fiul îl conducea și l-a pus pe un așternut acolo. A fost vremea mărturisirii, n-a putut să iasă la mărturisire, dar mi-a făcut semn să vin până la el. Am pus urechea la gura lui și a spus, vreau să mă mărturisesc. Un picior drept care era sec,
nu circulase sângele, uscat, mai scurt ca stângul cu 5 cm dreptul, și-a mărturisit păcatele, ne-am rugat pentru toți, s-a făcut și ungerea cu un de lemn pentru toți bolnavi. 17 persoane au mărturisit în urma ungerii, cum Dumnezeu s-a atins de trupurile lor și a vindecat, și noi am plecat cu toții. Bolnavul acela a rămas fratele Nicolae de la Muncel, era tot acolo pe scaunul acela, că el aștepta eliberarea sale ca să nu încurce pe ceilalți care ieșeau. Îi trebuia 10 minute să iasă câțiva metri până afară. După ce s-a părăsit sala, el se ridică de acolo, bate cu piciorul drept în podea, vede că îl poate pune în pământ, simte nervilor care circulă sângele pe picior, ca și un copil care abia începe să meargă în picioare, începe să-și târâiască piciorul. Copiii, când l-au văzut, au rămas uimiți, n-a luat cârjele de acolo, s-a dus până afară, a mers pe treptele de la casa de rugăciune, coborât 5 trepte, urcat 5 trepte, fără ajutorul vreunei persoane, toți au început a plânge și strigau acolo. Noi deja eram vreo 30 de metri să intrăm în casă unui slujitor acolo și strigau: veniți înapoi și veniți înapoi și veniți înapoi. Când ne-am întors înapoi, vedem neputinciosul acela și spunea: frate, eu sunt acela cu piciorul scurt cu 5 cm. Uitați la picioarele mele, genunchii mei, uitați la umerii mei, toate sunt normale. Și uitați-vă cum merg. Nu că nu cred, dar l-am avertizat și am spus: eu cred în vindecări, pentru că de asta ne-am rugat. Că Hristos, care o învia morții, a putut să-ți lungească piciorul. Dar nu cumva să fie vreo scenare și mâine, poimâine, să vină cei curioși ca Toma și să testeze locul, și dacă te vor găsi tot cu cârjile și cu neputință, atunci faci cuvântul lui Dumnezeu de rușine și pe noi ne-ai considerat și ne vor considera că suntem purtători de minciuni. La 3 săptămâni m-a chemat să mă duc acolo. Și bărbatul acesta a întins mâinile, făcea gimnastică, piciorul drept îl ducea la mâna stângă, piciorul stâng îl ducea la mâna dreaptă. Și spune: sunt cam obosit, că toată ziua de ieri am colindat-o prin sat și toate străzile, nu pavate, nu asfaltate, cu piatră cubică, sat de munte acolo, le-am făcut cu picioarele mele fără cârși și fără însoțitori. Când m-au văzut ortodoxi și tot satul, băteau mătănii, făceau cruci, nu le venea crede, exact ca și bolnavul de la scăldătoare. Unii ziceau că el este, alții ziceau că nu, dar seamănă cu el. Și el spunea: da, eu sunt cel cu piciorul scurt cu 5 cm. Și așa Dumnezeu își proslăvește numele și în secolul 21. Domnul să ne binecuvinteze, frați și surori. Și vrem să facem rugăciunea aceasta. De aceea să cerem mărturisire. Și toți cei care vor veni în față să solicite ei ungerea cu un de lemn, nu păstore. Și pe ucenici a trimis și a zis să nu întrebați pe nimeni de sănătate. Dacă este cineva bolnav, să-l vindecați, să-l ungeți cu un de lemn, să scoateți drace, fără plată ați primit, fără plată să dați și să lucrați, fără plată. Așa Dumnezeu își prostăvea numele și în seara aceasta nu veți fi chemați niciunul pe nume, ci voi care sunteți în sală și care aveți nevoie de atingerea lui Hristos de trupurile voastre, toți slujitorii vor fi aici în față, nu vor face decât ceea ce Domnul a poruncit.
Și dacă noi lucrăm potrivit cuvântului lui Dumnezeu, Marcu 6:12, ucenicii nu erau nici apostoli, ucenicii erau încă ucenici, nu erau nici pastori, nu erau nici prezbiteri, ungeau cu un de lemn pe bolnavi, scoteau draci și vindeca. Cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește în Iacov, fratele Domnului, dacă este cineva în suferință, să se roage. Nu amestecăm suferința cu boala, da? Nu amestecăm suferința cu boala. Suferința este suferință și Hristos a suferit atât de mult, dar nu era bolnav. Și poporul evreu muncea la cărămizi și la facerea cărămizilor și Dumnezeu s-a uitat la suferința și la necazul lor. Care în suferință nu-i trebuie ungere cu un de lemn. Care este în suferință, ne vom ruga și El și noi ne vom ruga pentru toți. Dar care este bolnav și îl doare un deget, o unghie, capul puțin, aia este un duc de boală și noi pentru bolile acelea, fie mai pronunțate, fie mai ușoare, noi trebuie să ne rugăm ca orice boală să dispară. Și Dumnezeu să vindece toate bolile noastre. Și pentru cei care sunt bolnavi, Iacov spune, cel care este bolnav să cheme, nu păstorii să-i cheme, el să cheme. Și păstorii sunt, slujitorii sunt aici în adunare, sunt la îndemâna și dispoziția fiecărui bolnav și neputincios, dacă ai îndrăzneală, dacă nu te împiedică nimic, dacă nu te încurcă niciun gând prin care să te oprească că n-ai putea să primești vindecarea, ești liber să poți veni în față, să se facă rugăciuni potrivit cuvântului lui Dumnezeu. Nu facem ceremonii, nici datini, nici tradiții, nici obiceiuri. Facem doar ceea ce ne-a poruncit Dumnezeu, da? Amin. Și apoi cuvântul lui Dumnezeu în Iacov ne spune că rugăciunea făcută cu credință, ce face? Va mântui pe cel bolnav și mai Domnul îl va însănătoși. Și mai, și dacă a făcut păcate, îi vor fi iertate. Și mai, mărturisiți-vă unii altora păcatele și rugați-vă unii pentru alții ca să fim vindecați. Lăudați să fie Domnul. Și Psalmul 103, întâi Domnul vrea să iarte fără de legile noastre și apoi vrea să vindece bolile noastre. Era o femeiuță care toată tremura și spunea, era ortodoxă, și spunea, Domnule, nu mai pot suporta, simt că leșin aici. Zic, Doamne, adună-ți toate puterile, pentru că Tu nu poți deranja planul lui Dumnezeu și lucrarea lui Dumnezeu. Nu leșin, nu se întâmplă nimica și vei vedea slava lui Dumnezeu în seara aceasta. Și cine a fost vindecată prima dată a fost ortodox. Aceea a început să țipe, să strige, să sară în sus. O amențea, trebuia ținută, sprijinită de două persoane. Cădea într-o parte în alta, n-avea echilibru și a strigat, sunt eliberată și sunt vindecată, mă pocăiesc pentru că Dumnezeu pocăiților a venit și mi-a vindecat trupul meu. Lăudați să fie Domnul! Asta e Dumnezeul nostru. Și El este prezent aici. Și dacă nu ne îndoim, beneficiem de acest har al lui Dumnezeu. Aștept să se tulbure apa? Amin, amin, amin. Și cred în toată inima. Nu este un înger al Domnului. Este Hristos în slava puterii sale, invizibil ochilor noastre, dar prezent în mădularele noastre. Cine crede și nu se îndoiește, va primi ceea ce a venit în seara aceasta și aruncați asupra lui neputințele voastre, aruncați asupra lui bolile voastre și El îngrijește de noi. Vom pleca eliberați. Vom pleca vindecați în numele lui Iisus Hristos. Vorbesc cu cea mai mare siguranță pentru că își cred cuvântul lui Dumnezeu. Și cuvântul lui Dumnezeu nu minte, este viu, este lucrător și El își prostănește lumea. Da, vei fi un model, Hristos este Domnul care îți vorbește. Și gura ta va mărturisi
ceea ce face Dumnezeu în seara aceasta pentru tine. Așa vorbește Domnul. Nu te îndoi și crede. Aleluia! Este Domnul care este prezent. Este Domnul care cercetează inimile și spune: nu mai privi la valurile care caută să-ți aducă întristare și tulburare. Toate lucrurile sunt cu putință celor ce cred, lăudat să fie Domnul. Știți cuvântul lui Dumnezeu din Marcu 16 cu 16-17 acolo, care spune: iată, înainte de semne, zice, cine va crede și se va boteza va fi mântuit, iar cine nu va fi osândit. Iată semnele care vor însoți pe cei ce vor crede. Ce se va întâmpla? În numele meu vor scoate draci. Ne îndoim? Nu! Știți că ați fost purtători de duhuri necurate și Dumnezeu va asculta rugăciunea și mărturisirile și ați avut putere să scoateți toate gunoaiele care erau conduse de duhuri necurate? Și avem și putere și acum? Că n-am fi putut vorbi în alte limbi dacă nu scoteam înainte dracii. Dacă nu scoteam gândurile rele, patimile, poftele, neascultarea, răutatea și toate lucrurile acelea, nu ne-ar fi dat Domnul Duhul Sfânt. Dar semnele care le-au lăsat să fie vizibile în Biserica lui Dumnezeu și a lui Hristos, zice, întâi veți scoate draci, apoi veți vorbi în limbi noi. Și apoi, dacă vom lua în mână șerpi, și apoi, dacă vom bea ceva de moarte, fără să știm, și vom servi o travă, nu ne va vătăma și toate lucrurile vor merge potrivit cuvântului lui Dumnezeu și apoi își vor pune mâinile peste bolnavi și bolnavi se vor însănătoși, slăvit să fie Domnul. Vrem ca seara aceasta Dumnezeu să împlinească cuvântul. Din Marcu, capitolul 6, versetul 12 și 13, vrem să împlinească cuvântul din Psalmul 103, vrem să împlinească cuvântul din Marcu 6 cu 12 și 16 cu 16-17 și apoi cuvântul din Iacov, iară să se împlinească, depinde de noi, dragii mei. Domnul să ne binecuvinteze. Scump popor al lui Dumnezeu, vreau să vă spun că înainte de a veni și mă cheama scumpul meu prieten și frate, slujitor, atât de mare luptă am avut și atât de multe piedici și atacuri ale satanei. A venit fratele Ioan, m-a dus de la aeroport de acolo. Fratele Nuțu era interesat, avionul trebuia să-l pierd. Diavolul mi-a blocat, m-a adormit, mi-a blocat ceasul, deșteptătorul, n-am mai sunat, am întârziat o oră, în 50 și ceva de kilometri, drumuri de țarnă, așa de sate, le-am făcut în doar 20 de minute, am plecat și cu 100 și cu 120. Vreau să vă îndemn și să vă rog ceva, să nu hamastoscaie puterii la mașinile voastre, da? Să nu faceți ca Ahab. Respectați legile. Dar sunt situații în care dacă respectam legea, nu mai ajungeam nici în seara aceasta în locul acesta. Diavolul mi-a dat niște pedici, dar în ciuda pedicilor și a neputințelor în care le-a adus, Dumnezeu a fost acela care a dat biruința. Și în seara aceasta eu vreau să văd frații de aici, sfinții, de aici din adunare, că vor mărturisi și vor striga că Domnul le-a vindecat. Amin? Aleluia! Și Domnul să ne binecuvinteze. Acestea sunt cuvintele de îndemn, de sfat, de învățătură. Acum trecem la probe practice. Și noi, dacă dăm la o parte toate pedicile și toate atacurile vrăjmașe, ceea ce punem ca jertfă pe altar, avem și zic ca Dumnezeu să asculte rugăciunea și rugăciunea să nu fie de 2-3 minute. Dacă ne prinde miezul nopții, dăm slavă Domnului. Dacă ne prinde zorii dimineață, știu că
sunteți siliți de împrejurări și nu se pot face ca și la noi nopțile de veche și rugăciuni. Dar atât, jumătate de oră, cât prindem rugăciunea, să folosim timpul și să ne folosim ca Dumnezeu să lucreze. Amin. Continuă.